Bună ziua, doamnelor, domnilor! Bine ați venit la ședința ordinară a Consiliului Local. Am să, cu permisiunea domnului președinte de ședință, am să conduc eu lucrările ședinței de astăzi pentru a păstra distanțarea socială și tot ceea ce impune legislația în vigoare. O să facem o prezență scurtă, după care o să dau citire invitației și a ordinei de zi. Domnul Petrei prezent, Balaș Constantin absent, Buzatu prezent, Contfaz Mihai prezent, Contfaz Vasile prezent, Despa absent, domnul Florian Nicolae prezent, Moise Carol prezent pe platforma Zoom, doamna Mucondureanu prezent, Milea prezent, doamna Mititelu prezent, Pairele prezent, doamna Nicodim prezentă pe platforma Zoom, doamna Pop pe platforma Zoom, domnul Roman Viorel prezent, Stoica prezentă și domnul Tiurtiucă până la acest moment este absent. Avem majoritate, așa că am să dau citire ordinei de zi. În conformitate cu prevederea articolului 133 alineatul 1 și 134 alineatul 1 din OMG 100, numărul 57/2019, ați fost convocați să participați la lucrările ședinței ordinare în ziua de 27/8, orele 15 ședință pe comisii și 15:30 ședință în plen. Ordinea de zi are 7 puncte. Punctul 1 și 2, aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din 28/7 și a ședinței extraordinare din 14/8. Punctul 3, proiect de hotărâre privind alocarea din bugetul local a sumei de 5.000 de lei pentru un ajutor de urgență. Punctul 4, proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local. 5, proiect de hotărâre privind solicitarea trecerii unor drumuri forestiere și a terenului aferent acestora din domeniul public al statului și administrarea Rom Silva în domeniul public al OAT Oraș Dărmănești și în administrarea Consiliului Local. Punctul 6. Prezentarea raportului primarului conform articolul 155 din OMG 57/2019 și punctul 7. Diverse. Supun la vot ordinea de zi. Cine este pentru? Dacă se abține cineva, dacă este cineva împotrivă, cu unanimitate de voturi din cei prezenți, ordinea de zi a fost aprobată. Trecem la primul punct pe ordinea de zi, aprobarea procesului verbal ședinței ordinare din data de 28/7/2020. Dacă sunt ceva completări, ceva discuții. Dacă nu, supunem la vot cine este pentru aprobarea procesului verbal al ședinței ordinare din 28/7. Dacă se abține cineva, dacă este cineva împotrivă, cu unanimitatea de voturi a fost aprobat punctul 1 pe ordinea de zi. Punctul numărul 2. Aprobarea procesului verbal al ședinței extraordinare din data de 14/8/2020. Dacă sunt ceva completări, supunem la vot cine este pentru. Dacă se abține cineva, dacă este cineva împotrivă, cu unanimitate de voturi a fost domnul Moise, se abține? Deci cu unanimitate de voturi a fost aprobat și punctul 2 pe ordinea de zi. Punctul 3 pe ordinea de zi. Proiect de hotărâre privind alocarea din bugetul local a sumei de 5.000 de lei sub forma unui ajutor de urgență doamnei bălănucă Cristina la punctul 3 pe ordinea de zi, așa cum am discutat și pe comisii. Avem un caz mai grav, o dărmăneșteancă de-a noastră a solicitat sprijin pentru o operație în străinătate. În cursul anului trecut, noi am mai acordat un sprijin financiar pentru un transfer
transplant de celule stem. Astăzi, doamna Bălănucă a revenit cu adresă 19-8 pentru a face un transplant medular la un spital din străinătate. Am propus alocarea sumei de 5.000 de lei. Dacă aveți discuții, supunem la vot. Da, vom vedea dacă reușim și alte sume, alte donații la concert. Eu am vorbit un pic cu organizatorul, este o treabă care să vedem dacă reușim să concret să facem ceva. Cert este că noi la acest moment alocăm suma de 5.000 de lei. Supunem la vot cine este pentru, dacă se abține cineva, dacă este cineva împotrivă. Cu unanimitate de voturi a fost aprobat și punctul 3 pe ordinea de zi, acordarea unui ajutor de urgență doamnei Bălănucă Cristina. Punctul 4 pe ordinea de zi, proiect de hotărâre privind rectificarea bugetului local. Spuneam că proiectul propus astăzi spre discuții este un proiect care face o rectificare pozitivă și avem două aspecte. În primul rând, am făcut niște economii în urma licitațiilor pe care le-am desfășurat și ducem acei bani spre investiții. Dau un singur exemplu, am alocat 80.000 de lei pentru extinderea rețelei de curent în cartierul Păgubeni. În urma licitației avem o economie și acei bani îi ducem spre investiții. Și, pe de altă parte, avem o sumă pe care am primit-o, așa cum spuneam, de la DSP. Acești bani îi rectificăm pentru a putea plăti asistentele medicale care au lucrat în perioada pandemiei la Spitalul Suport din Comănești. Și, de asemenea, alocăm 15.000 de lei la capitolul Cultură pentru premierea familiilor care au 50 de ani de la căsătorie. O rog pe doamna contabil șef să facă precizările privind rectificarea bugetului local. Și 108,50 lei pe investiții.
șef, fac precizarea că am direcționat, așa cum spuneam, acești bani în speță pe investiții și ați văzut că lista de investiții a fost suplimentată. În primul rând, am alocat suficienți bani și suplimentar bani pentru a finaliza proiectele de asfaltare și, de asemenea, am alocat resurse pentru a amenaja pe strada Muncii, de la sensul giratoriu spre gară, pe un tronson de stradă, trotuare și pe o parte și pe cealaltă, pentru că, în urma asfaltării, acele trotuare nu mai erau de actualitate. Dacă aveți întrebări vis-a-vis de rectificarea bugetului local, dacă nu, o să supunem la vot cine este pentru rectificarea bugetului, așa cum a fost prezentat. Moise se abține. Dacă se abține cineva, deci domnul Moise se abține. Dacă este cineva împotrivă, deci cu o abținere și 13 voturi pentru, a fost adoptat și proiectul de hotărâre privind rectificarea bugetului local. Punctul numărul 6 pe ordinea de zi. Numărul 5, proiect de hotărâre privind solicitarea trecerii unor drumuri forestiere din administrarea Silva și domeniul public al statului în administrarea Consiliului Local și în domeniul public al OAT-ului. Spuneam pe comisii că este vorba de două tronsoane de drum din zona coada lacului, care la acest moment au statut de drum forestier și am solicitat Ministerului Mediului să aprobe trecerea acestor drumuri din cadrul regiei, Administrarea Regiei Naționale a Pădurii în administrarea Consiliului Local, motivat de faptul că avem acolo proiecte privind dezvoltarea zonei. În primul rând, ne dorim ca zona Valea Ozului să devină stațiune turistică de interes local. În al doilea rând, avem un proiect de extindere a rețelei de energie în zona Valea Ozului, proiect care este la proiectare și execuție și până la sfârșitul anului 2020 va fi montată linia de medie pe aceste tronsoane de drum și sigur că pentru a putea face investiția e necesar ca acest tronson de drum să fie în administrarea Consiliului Local. Avem extinderea rețelei și a zonei de intravilan, pentru că avem solicitări din partea unor investitori să dezvolte pensiuni, cabane și așa mai departe și zona respectivă este prinsă în intravilanul localității Dărmănești și motivele pot continua. Drept pentru care am solicitat, așa cum vă spuneam și pe comisii, trecerea cu titlu gratuit a drumurilor respective din domeniul public al statului, domeniul public al UAT-ului. Dacă aveți întrebări la acest punct, vă rog. Dacă nu sunt întrebări, o să supunem la vot cine este pentru. Dacă se abține cineva, dacă este cineva împotrivă. Deci cu unanimitate de voturi, da, acest proiect de hotărâre privind trecerea unor drumuri forestiere din domeniul public al statului, în domeniul public al OAT-ului, a fost aprobat. Punctul numărul 6 pe ordinea de zi este vorba de prezentarea raportului primarului conform articolul 155 din OUG 57 pe 2019. Am să fac o sinteză a un bilanț, mai bine spus, a activităților pe care le-am desfășurat în perioada 2016-2020, iar raportul primarului pe anul 2019 îl puteți consulta pe site-ul primăriei. În primul rând vreau să mulțumesc colegilor din Consiliul Local, indiferent de culoarea politică, pentru faptul că au fost de acord cu dezvoltarea localității, cu investițiile pe care echipa pe care o coordonez le-a propus, faptul că am reușit să investim în orașul Dărmănești sume consistente
de bani, atât din fonduri locale, fonduri guvernamentale, cât și fonduri europene, și să facem aceste investiții în funcție de nevoile cetățenilor, în primul rând în infrastructura rutieră, asfaltări de străzi, în parcări, în școli, în cabinete medicale și așa mai departe. O să prezint în sinteză bilanțul celor 4 ani de mandat a Consiliului Local și a Executivului, urmând, așa cum am spus, ca raportul primarului pentru anul 2019 să îl consultați pe site-ul primăriei. Acest raport are titlul informativ, el nu se aprobă, este doar pentru informarea cetățenilor, urmând ca, în funcție de punctele pe care eu le voi prezenta, așa cum am spus, în sinteză, să avem discuții pe marginea acestui material. Am să încerc să iau acest pointer și te rog să dai drumul la material. Este un raport de activitate la care colegii mei au, să zic, au lucrat câteva zile. Este doar o sinteză, așa cum spuneam, pentru că foarte mult ar fi trebuit să vorbim dacă era să prezentăm raportul în detaliu. Să știți că principala noastră țintă a fost să răspundem nevoilor, cerințelor pe care dărmăneștenii ni le-au adresat în 2016. Și am spus noi acolo bilanț, mandat 2016-2020. Principala problemă ridicată de cetățeni în Dărmănești a fost aceea de a investi în infrastructura rutieră. În perioada 2016-2020 au fost asfaltate un număr de 25 de străzi. La acest moment suntem cu încă 5 străzi în lucru și sper ca într-o lună, o lună și jumătate să finalizăm și străzile la care fac referire și sper în acest fel să închidem undeva mandatul la un 28-30 de străzi. Spuneam că încă de la preluarea mandatului am avut ca prioritate zero asfaltarea. Și vedeți, în 2016 m-am început la câteva, săptămâni după preluarea mandatului, am asfaltat strada Taberei, Măguricei, Chimiei, Rafinăriei și, sigur, Valea Uzului parțial, atât prin Programul Național de Dezvoltare Locală, cât și din buget local. În 2017 am continuat programul de asfaltare a străzilor și ne-am îndreptat spre cartierul Zălătruc, am asfaltat strada Uzinei, strada care facilitează accesul spre barajul de la Valea Uzului, precum și ghioceilor, petroliștilor, alunului parțial. În 2018 a fost un an în care și mai mult am alocat resurse spre asfaltare și, vedeți aici, am asfaltat Valea Uzului, Brătuleștiu, ne-am dus și spre partea de Orizontului. Tot în 2018, vedeți, strada Orizontului, strada Dumbravei, strada Muncii, și, sigur, apare și ca element de noutate primul sens giratoriu în Dărmănești. Dacă mergem mai departe, în 2019 planul nostru de modernizare a străzilor a continuat și avem imagini cu asfaltarea de la strada Rafinăriei, Căprioarei, Victoriei, stadionului, așa zisă, colonie veche, cum știm noi, a fost modernizată integral și nu numai asfalt pe străzi, ci aici a fost refăcută integral și rețeaua de trotuare. 2019 a însemnat o
porțiune de asfalt și în cartierul Șoseni, strada Buciumului, apoi Energiei sau DG-123, am asfaltat, cred că 2 km în 2019. În cartierul Plopu, tot în 2019, am asfaltat de la școală, cei care cunosc zona, până în zona bisericii de la Plopu și chiar am trecut. 2020 a venit cu asfaltări pe strada Lapoș și Livezi, un drum de 4,5 km, finanțare prin Programul Național de Dezvoltare Locală 2. De asemenea, am continuat cu strada Energiei și am închis DG-123 până la intersecția cu drumul național. Tot în 2020, un proiect pe care noi l-am promis cetățenilor din cartierul Poiana, asfaltarea străzilor Poiana și Teiului, și aici avem câteva imagini din timpul lucrărilor. Proiectul cu Teiului și Poiana este încă în derulare. Aici vom avea și rigole betonate, acces, proprietăți și așa mai departe. Sigur că spuneam că pachetul de modernizare a străzilor a însemnat și modernizarea intersecțiilor și, vedeți, avem două sensuri giratorii. Zona centrală, Muncii cu Victorii, unde am amenajat un sens giratoriu și, de asemenea, al doilea sens giratoriu, Orizontului cu Victoriei și cu Valea Uzului. Am căutat să facem cumva să modernizăm și să reabilităm căile de acces pietonal, pentru că aveam o reală problemă în 2016 și vedeți dumneavoastră că am modernizat mai mulți kilometri de trotuare și avem imagini de pe strada Victoriei, de pe strada Muncii, de pe strada Teiului, de pe Căprioarei, în zona Coloniei Vechi, stadionului, unde au fost amenajați mai mulți kilometri de trotuar pietonal, în așa fel încât să facilităm accesul pietonilor către zonele principale și mai aglomerate ale orașului. Programul de modernizare a trotuarilor continuă și în acest moment și o să vedeți mai încolo că avem chiar zilele trecute s-a finalizat licitația pentru amenajarea a 2 km de trotuar pe DG-123. Mergem mai departe și am făcut și achiziții în perioada mandatului și vedeți aici, am achiziționat fosta cale ferată a rafinăriei Dărmănești, pe care am, prin hotărâre de Consiliu, am dat destinație de șosea de centura orașului, un tronson de 4,5 km. Este la acest moment drumul deschis circulației și este prevăzut cu piatră, dar se lucrează la studiu de fezabilitate pentru asfaltarea acestui tronson de drum. Va fi una din, zic eu, cele mai moderne șosele de centură din zona noastră, pentru că în acest fel reușim să descongestionăm traficul de pe artera principală, de pe strada Energiei, să reducem poluarea, zgomotul și așa mai departe. Vedeți că partea de reabilitare a străzilor a inclus și cursurile de apă și rigolele. Aveam de asemenea o reală problemă cu rigolele din Dărmănești. Ele erau total, să zic, necorespunzătoare a anului 2016 și aici am amenajat mai mulți kilometri de rigole betonate, cu podețe betonate, acces proprietăți. Și vedeți aici, imediat am intervenit în urma inundațiilor din 2016 pentru amenajarea rigolelor din strada Chimiei, Dumbravei, în Poiană, pe Nemira. Doar în acest cartier am făcut 1,5 km de rigole de capacitate mare, pentru că evenimentele din 2016, inundațiile ce am avut noi, ne-a arătat că fără o rigolă bine dimensionată nu avem nicio șansă să evităm inundațiile și distrugerile din curțile cetățenilor. În stânga avem rigole din alte cartiere și mai dau un exemplu, în jur de 4 km au fost amenajați în cartierul Lapoș, alți 2 km în Brătulești și așa mai departe. A
Am luat în calcul decolmatarea părailor, cursurilor de apă și vreau să vă spun că toate cursurile de apă de pe raza orașului Dărmănești, și mă refer aici Bărul Șindriliei, Valea Rea, Dogarului, Schendre și așa mai departe, au fost decolmatate în acest fel, reușind să creștem capacitatea de preluare a albilor și să evităm inundațiile. Și din 2016, în urma acestor lucrări serioase de decolmatare, nu am mai avut niciun fel de inundații. Sunt și imagini de la digul de protecție peste 200 de metri liniari din mal stâng, Trotuș, cartier Păgubeni. A fost amenajat acolo un dig de protecție care a foarte, foarte mare rol a avut în perioada ploilor din anii următori, pentru că în acest fel și cu acest dig, care nici la acest moment și la acest moment este încă în picioare, a evitat, să zic, acele inundații și zone foarte sensibile din zona cartierului Păgubeni. În stânga avem recalibrare de albie râul Uz, în zona târgului săptămânal și a coloniei de romi. La fel, în urma inundațiilor din 2016, râul Uz a crescut foarte mult și a afectat mult zona de referință din târgul săptămânal. De asemenea, la Plop, în cartierul Plop, am făcut lucrări de amenajare a râului Plopu, care risca să surpe drumul și să nu mai avem acces acolo. Am reabilitat toate podurile, punțele și podețile de pe raza orașului Dărmănești. Și vedeți acolo, podurile au fost toate reabilitate, refăcute, Pârâul Chitici, podul peste Pârâul Chitici, peste Pârâul Boiștea, pe strada Energie și așa mai departe, podul de la Bradu, care face accesul spre baraj. Am refăcut integral podul de la Izvorul Negru, cel care face legătura cartierul Sălătru cu cetățenii din zona Izvorului Negru. Am construit din temelii o punte peste râul Trotuș, care facilitează accesul în cartierul Lapoș. De exemplu, avem iar peste râul Trotuș reabilitat podul care face legătura între cartierul Șoseni și Păgubeni. Am construit de la zero și l-am dat în folosință cu circa o lună în urmă podul din zona familiei, să zic, a babei, zona Buiceanu. Și îl vedeți acolo. Am construit un pod nou peste râul Uz, în cartierul Șoseni. Acolo facilitează accesul în speță spre terenurile agricole și celor care au animale. Am reabilitat punți în cartierul Brătulești, din Plopu și așa mai departe. Tot ce ține de partea de străzi balastate au fost reabilitate. În fiecare an s-au făcut investiții de reabilitare acestor străzi balastate și ținta noastră este să reducem foarte mult aceste străzi, să reușim să le asfaltăm în așa fel încât gradul de confort a cetățenilor să crească. Am amenajat parcuri pentru că am avut o solicitare din partea celor mai mici să le creăm locuri de joacă și am făcut 3 parcuri noi și al patrulea este în construcție acum. Și vedeți, avem parcul din zona centrală, în spatele blocului din centru, în 2017, un parc modern cu tot ceea ce înseamnă, facilități de joacă pentru copii. Am amenajat un parc în zona blocurilor de la rafinărie și, sigur, un parc în cartierul Lapoș. Mergem mai departe și vorbim de amenajarea centrului civic din Dărmănești. A fost una din promisiunile pe care noi le-am făcut în campania din 2016, să avem un centru civic și un centru cultural. Aveți în imaginea din centru o poză cum arăta primăria în 2016 și undeva în dreapta ce am reușit noi să facem. Deci centrul civic a fost total regândit, reașezat și cu tot ce înseamnă adiacent acolo, clădirea veche a fiscului și așa mai departe.
Am amenajat și reabilitat piața agroalimentară și târgul săptămânal. Din temelii, practic, am regândit aceste două obiective care aduc venit primăriei orașului Dărmănești prin activitățile care se desfășoară acolo, de la, eu știu, construit sediu, amenajare, platformă cu tratament bituminos, parcări, garduri și așa mai departe. Deci și târgul și piața au fost complet reabilitate. Una din provocările pe care noi le-am avut și, de altfel, și o promisiune făcută în campania din 2016 a fost să reabilităm toate blocurile de locuințe din orașul Dărmănești. Cu fonduri europene am reușit să ducem la îndeplinire acest proiect și toate blocurile din Dărmănești au fost reabilitate, unele dintre ele fiind într-o stare destul de degradantă, să zic așa, pentru că nu mai aveau rețele de canalizare, pierderi la apă, infiltrații la acoperiș și așa mai departe. A fost un proiect foarte greu, dar am reușit să-l închidem cu succes. Am ținut cont de eroii noștri și vreau să vă spun că am reabilitat toate monumentele eroilor de pe raza orașului Dărmănești. Și vedeți aici monumentul eroilor din centrul localității, din primul război mondial. În 2016, când am venit la conducerea primăriei și am depus coroane la acel monument, nu știu exact ce eveniment era, monumentul arăta jalnic, era într-o stare avansată de degradare și am și început reabilitarea acestui monument. Vedeți, de altfel, monumentul de la Cremenea, care la fel a fost reabilitat, monumentul eroului martir al Revoluției, erou dărmăneștean, de asemenea reabilitat, și am și construit două monumente. Vorbim aici de monumentul fiilor satului din cartierul Lapoș, sfințit în 2017, construit de la zero de noi, și, sigur, monumentul internațional al eroilor de la Valea Usului, unde în acest cimitir am ridicat un monument, o cruce în memoria tuturor eroilor neamului și, sigur, 50 de cruci cu rol simbolistic pentru eroii români înhumați acolo. Nu am uitat bisericile de pe raza orașului Dărmănești și vreau să vă spun că am oferit sprijin tuturor bisericilor de pe raza orașului Dărmănești. În cartierul Păgubeni am achitat integral lucrările de mobilier interior, precum și pictura interioară. Este un cartier mic și este o biserică nouă acolo și lucrările au fost destul de mari și destul de costisitoare. Sfântul Gheorghe din cartierul Poiană, la fel am sprijinit modernizarea acoperișului. La Biserica Dormirii Maicii Domnului din Plopu am sprijinit construirea capelei mortoare. La Biserica din Lapoș am făcut o parcare generoasă, am sprijinit construirea gardului de acces și a porților de acces. De asemenea, izvorul Tămăduirii, sprijin financiar pentru refacerea casei parohiale, praznicale. Biserica Sfinții Împărați Constantin și Elena, am făcut poarta de acces, pentru că acolo, în acea incintă, avem și o biserică monument și trebuia să refacem poarta așa cum a fost ea la 1800. La Biserica Sfinții Apostoli Petru și Pavel am acordat sprijin financiar pentru construirea clopotniței. La Biserica Catolică Preasfânta Inima lui Iisus am alocat o sumă importantă și am cumpărat un teren pentru extinderea cimitirului. De asemenea, una din problemele ridicate de cetățeni a fost amenajarea de parcări. Cred că am amenajat 16 parcări sau 17 în decursul celor 4 ani și vedeți aici în fața liceului, la Ubor, piața centrală, la blocuri pentru taxiuri și avem acolo o imagine cu piața, cum arăta înainte de preluarea mandatului, imaginea din centru și ce am reușit noi să facem după. La fiecare cabinet medical am asigurat și am amenajat câte o parcare, la fel grădința cu program prelungit,
biserica din Lapoș, numai această parcare are, cred că, peste 300 de metri pătrați, 400 de metri pătrați, parcări în strada Dumbravei, în zona stadionului. La fiecare bloc am făcut unul bis, parcări longitudinale și transversale. La blocul 2, blocul 3, 4 și așa mai departe. Sigur că un capitol interesant asupra căruia ne-am aplicat serios a fost cultura și sportul. Orașul Dărbănești nu avea o casă de cultură în momentul preluării mandatului 2016 și am aruncat resurse și am achiziționat casa de cultură la care i-am schimbat denumirea în Centrul Cultural Nemira. Am depus un proiect și suntem în faza avansată la Compania Națională de Investiții. A fost săptămâna trecută aprobat prin Comisia Tehnică de la Minister finanțarea pentru acest obiectiv. În jur de 10 milioane de lei vor fi în perioada următoare alocați pentru modernizarea integrală a casei de cultură. Va fi una dintre cele mai frumoase case de cultură de pe Valea Trotoșului. Pentru că vorbeam de sport și am avut un... am ținut legătura cu generația tânără din Dărmănești, am achiziționat și reabilitat integral din buget local baza sportivă. Deci am cumpărat acel teren de fotbal pe care cândva a aparținut rafinăriei Dărmănești, am schimbat denumirea și am făcut complexul sportiv Uzu. Deci, repet, a fost reabilitat integral din buget local, a fost o muncă titanică acolo, dar la acest moment putem vorbi de o bază sportivă modernă, frumoasă și care este și utilă pentru că avem echipă de fotbal. Am construit singurul muzeu în aer liber din România destinat primului război mondial și cei care ați avut timp să vă aplicați asupra lui în fața piațetei ați văzut că are element de unicitate. Am cumpărat de asemenea monumentul istoric Moara lui Hazaparu. Lucrăm acum la un studiu de fezabilitate pentru modernizarea acestui obiectiv și la fel va fi unul dintre poate cele mai frumoase obiective pe care turiștii îl vor vizita la Dărmănești. Ne-am aplicat foarte serios și asupra capitolului sănătate și vedeți, avem clădiri reabilitate. Toate cabinetele medicale de pe raza orașului Dărmănești au fost modernizate, cu parcări, cu termosistem, cu modificarea acoperișului, a tâmplăriei și așa mai departe. Și vedeți cabinetele medicale din strada Popasului, reabilitare integrală, clădire, amenajare, parcare și așa mai departe. Lucrări de reabilitare a cabinetelor medicale din Dumbravei, clădirea de jos, era o clădire veche de peste 100 de ani, care prezentau un grad avansat de degradare, sigur că și acolo s-au făcut lucrări serioase de modernizare și cu parcări și așa mai departe. Am și construit, aveam o școală la Dărmăneasca închisă de mulți ani, care stătea să se dărâme și cu, eu știu, o doză de curaj mai serioasă așa, ne-am apucat și am amenajat această școală și am și construit un corp nou și vorbim astăzi de Centru Medical Dărmăneasca, unde mai mulți medici din Moinești și nu numai activează acolo, fiind 6 cabinete medicale și oferind, eu știu, asistență medicală de înaltă calitate cetățenilor de pe raza orașului Dărmănești. Am avut și un proiect foarte frumos aici, Salvăm vieții învingând cancerul, proiect prin care Consiliul Local a acordat vouchere pentru testarea, eu știu, cancerului de sân și a cancerului colorectal. Au beneficiat în 2019 un număr însemnat de cetățeni de pe raza orașului Dărmănești de această facilitate. Și sigur că în urma acestor testări au fost depistate persoane cu probleme de sănătate, sigur care înainte nu știau că au probleme de sănătate. Vreau să mergem mai departe și... Mirela, vină cu un pic că nu mai merge. Au fost făcute lucrări de investiții în Dărmănești, care au dus la,
eu știu, schimbarea radicală a viziunii vis-a-vis de ce trebuie făcut și cum trebuie făcut în Dărmănești. De exemplu, în 2016 se aloca 3-4-5% din buget spre dezvoltare. În 2020 vorbim de 57% din buget alocat dezvoltării. Există un salt între ce a fost și cum am gândit noi. O să mergem mai departe cât schimbă colega mea bateriile sau nu știu ce s-a întâmplat acolo. Da, și o să vorbim despre lucrările de investiții pe care noi le-am derulat în continuare la Dărmănești. O să vorbim pe materialul meu. Câteodată tehnica ne mai joacă și feste. Și dacă vorbeam de acele investiții în sănătate și clădirile construite, vreau să vă spun că un capitol la fel de important a fost reabilitarea și modernizarea unităților de învățământ. La școala numărul 1 din Dărmănești am construit un corp nou de clădire. Vorbim de școala la care învață și comunitatea de romi. Și sigur că din buget local am construit un corp nou de clădire. La școala numărul 2 am reabilitat sala de sport pentru că erau probleme acolo în 2016, ploua în acea școală. De asemenea, la liceul tehnologic am reabilitat peisagistic toată platforma din fața liceului tehnologic și sigur că am dat cu totul altă destinație acelui spațiu. Am reabilitat grădinița din strada Popasului. La Plopu am schimbat sistemul de încălzire, pentru că la școala de la Plopu erau probleme cu sistemul de încălzire. La școala din Lapoș am investit și am făcut un proiect pe fonduri europene, pe program operațional regional, de modernizare integrală a școlii din Lapoș. Avem acolo imagini în partea de jos cu școala din Lapoș. Va fi una dintre cele mai moderne școli din județul Bacău, pentru că are un sistem de încălzire foarte modern, cu pompe de căldură și cu, eu știu, tot sistemul, termosistemul care este de ultimă generație. Mergem mai departe și am investit în modernizarea iluminatului public stradal. Era o problemă ridicată aproape la orice discuție pe care o aveam cu cetățenii, pentru că sistemul de iluminat public era depășit. Aveam un, și vedeți că avem imagine aici, un sistem din toate punctele de vedere neeficient, pentru că se cheltuiau sau s-a cheltuit până în 2016 sume consistente de bani pentru întreținerea sistemului de iluminat stradal, fără să se îndrepte cineva spre înlocuirea acelor corpuri de iluminat. Vreau să vă spun că am schimbat din buget local peste 2000 de corpuri de iluminat, sunt corpuri tip LED, moderne, cu consum mic, cu garanție 5 ani. Cred că peste 95% din sistemul de iluminat de pe razul orașului Dărmănești a fost modernizat cu corpuri de iluminat moderne. Am extins și reabilitat rețeaua de apă potabilă din Brătulești, Sălătru, Poiștea, Triaș, Joseni. Aici au fost diverse probleme, fie că erau pierderi consistente de apă, fie am făcut extindere de apă pentru că nu erau, fie am avut situația în care conducta era la adâncime foarte mică și în perioada sezonului rece îngheța. Din bugetul local am făcut toate aceste investiții și sigur că mai avem încă de lucrat la rețeaua de modernizare a apei. Am făcut lucrări de cadastrare și sigur am apelat la toate sursele de finanțare pe care le-am găsit disponibile și vorbim aici de Programul Național de Cadastrare și Carte Funciară și au fost cadastrate peste 4.000 de imobile aparținând persoanelor fizice de pe raza orașului Dărmănești. De asemenea, am cadastrat și imobilele aparținând
primării orașului Dărmănești din bani locali, nu pe fonduri europene. Cele 1350 de hectare de pășune au fost cadastrate și 1820 de hectare de pășune. Întrebam ce suprafață de pădure avem și ce suprafață de pășune și de fiecare dată primeam alte răspunsuri, când erau mai mari, când erau mai mici. Deci am reușit să cadastrăm și aceste imobile pentru că era absolută nevoie. Vreau să vă spun că am găsit un parc învechit, parc auto al primăriei și am schimbat din temelii modelul de, eu știu, gândire vis-a-vis de parc auto. Am cumpărat doar mașini noi și vedeți aici că am achiziționat Dacia Duster, auto utilitar marca Ford, Bulldozer, excavator, mașină de marcaje, o Dacia Logan, Dacia Dogger și așa mai departe, mașini achitate integral din bugetul local și ne-am folosit de acel program de schimb, program Rabla și așa mai departe. Sigur că am avut și câteva mașini care erau în leasing, le-am achitat integral. Deci la acest moment, vedeți acolo, aveam un camion DAF care când am preluat mandatul era în leasing, l-am achitat integral, iar celelalte mașini pe care le-am achiziționat le-am plătit integral. Am avut o grămadă de evenimente desfășurate în cei 4 ani în orașul Dărmănești, evenimente care au ținut să amintească celor din jurul nostru, celor din Bacău, din țară și din străinătate, că orașul Dărmănești este un oraș viu, cu foarte mulți tineri și nu numai dornici de afirmare. Și vedeți aici, avem tot felul de acțiuni organizate cu ocazia Zilei Copilului, cu, eu știu, premierea elevilor de top ai dărmăneștenilor și începând din 2017 am instituit acele burse de merit care an de an sunt acordate elevilor, să zic, de top din școlile dărmăneștene. Am avut și în 2017 am semnat acordul de înfrățire între orașul Dărmănești și orașul Vulcănești din Republica Moldova și de asemenea cu Comuna Pleșeni. Deci în 2018 ne-am înfrățit, 2017-2018, cu două localități din Republica Moldova. Tot în 2017-2018 am lansat proiectul Casa de Paște. O familie din Dărmănești, din cartierul Sărătuc, a trecut printr-un incendiu, le-a ars întreaga comisială. Atunci ne-am mobilizat întreaga comunitate și nu numai. Și în 3 săptămâni am reușit să construim o casă de la zero și să redăm speranța acelei familii. În cei 4 ani de mandat am construit 4 case noi, dărmăneștenii, doar voluntariind și am dat acele case familiilor care nu aveau nicio speranță. Am obținut în 2017 înregistrarea mărcii fabricat în Dărmănești la OSIM și sprijinim cu această marcă înregistrată fabricată în Dărmănești cei care produc în Dărmănești și veți vedea mai încolo că sunt diverse acțiuni la care producătorii dărmăneșteni beneficiază de facilități dacă au această marcă înregistrată. În 2017 și 2018 am decernat 2 distincții de cetățean de onoare al orașului Dărmănești. În 2017, domnului profesor Alexa Basile, care a scris mai multe monografii despre orașul Dărmănești și în 2018 unei măicuțe de la Biserica Catolică, sora Fabiola Compostela sau sora Bunii, cum o cunoaștem noi. Și de asemenea, în fiecare an, în piațeta din fața primăriei, am
premiat cuplurile care au aniversat 50 de ani de la căsătorie. În acest pachet de acțiuni culturale și nu numai, am organizat mai multe manifestări comemorative cu prilejul a 100 de ani de la luptele de pe Valea Uzului și vedeți aici avem tot felul de imagini de la respectivele evenimente. În fiecare an am organizat zilele orașului Dărmănești, am avut târguri de Crăciun, am avut acțiuni de Paște, am avut concerte de Crăciun în biserici și nu numai, devenind astfel cumva un reper în zona localităților de pe Marea Trotușului vis-a-vis de acțiunile pe care noi le-am desfășurat. Ne-am dezvoltat foarte mult direcțiile de, eu știu, de acțiune și vedeți de la zilele orașului la meciuri de fotbal și 2018-2019 cu ocazia inaugurării centrului sportiv Uzu, complexului sportiv Uzu, am avut și jocuri, două jocuri internaționale cu frații noștri din Republica Moldova. Am organizat la Dărmănești, de asemenea, acțiuni care regionale aici, care n-au mai fost niciodată organizate și mă refer aici la Târgul Gospodărilor de Produse Montane, la Porțile Nemirei, unde au participat mai multe UAD-uri de pe Valea Trotușului, expunând produse unicat în țară și nu numai. De asemenea, a fost organizată o întâlnire a columbofililor, este vorba de expoziția provincială, care în acest an va fi la a treia ediție la Dărmănești, de la Suceava și până la Galați. Columbofilii se întâlnesc la Dărmănești și sigur că pentru noi este o onoare. Spuneam de acțiunile de iarnă și mă refer aici la festivalul de iarnă care ține de Jianul de la Dărmănești sau de Ursul de la Dărmănești, care sunt elemente de referință și ne definesc pe noi. Festivalul Ursul de la Dărmănești a crescut de la an la an și ne propunem ca acest festival să intre în conștiința românilor ca locul unde s-a născut tradiția jocului ursului. Și spun acest lucru pentru că suntem unica în această zonă prin faptul că aici, la Dărmănești, avem Valea Uzului, iar uzii știm că au fost cei care au venit cu acest ritual al jocului ursului. Sigur că voi încheia cu una din acțiunile de referință din anul 2020, și fac trimitere aici la campionatul de viteză în coastă 2 la Valea Uzului, trofeul Valea Uzului, care s-a desfășurat cu 3 săptămâni, o lună în urmă și care a fost, din punctul nostru de vedere, un succes. Veți auzi în perioada anilor viitor de Cărăliul României va trece pe la Dărmănești. Am să încerc să mai scurtez din material și să spun că am avut acțiuni de împădurire, pentru că dacă spuneam mai devreme că avem 1350 de hectare, în anii, eu știu, 2008-2016, au avut loc extrageri masive de material lemnos din pădurile dărmăneștenilor, și era, se simțea nevoia de a reîmpăduri. În fiecare an am avut acțiuni de reîmpădurire și mai mult de 20 de hectare de pădure s-a născut după acțiunile de plantare pe care noi le-am făcut. Sigur că am să vorbesc foarte pe scurt de proiectele în execuție în anul 2020. Și vedeți că avem înființarea unui centru de zi pentru persoane vârstnice. Suntem pe fonduri europene aici și una din clădirile fostului spital de la Dărmănești, în perioada imediat următoare, va deveni unul din cele mai frumoase centre de zi pentru persoane vârstnice.
Amenajarea unui spațiu verde tip scoară în centrul orașului este un proiect executat în proporție de 70% cu fonduri europene și la fel, cred că luna viitoare veți vedea unul dintre cele mai moderne parcuri din zona Văii Trotușului la Dărmănești. Lucrări de construire și prevenire a infrastructurii de protecție a cursurilor de apă, proiect finanțat fonduri europene și vorbim de râul de la Dărmăneasca și aici suntem în faza de licitație pentru execuție. Modernizare, asfaltare străzi Boiana și Teiului, cred că am depășit procentul de 50% execuție. Amenajare trotuare, vorbeam de 2 km de trotuare pe strada Energiei, am semnat contractul pentru execuția lucrărilor, în 2 luni de zile va fi finalizat. De asemenea, amenajare trotuare și rigole pe strada Muncii, la rectificarea de buget pe care am aprobat-o mai devreme, am pus și aici bani în 2 luni de zile termen de execuție. Avem un pachet serios de extindere a rețelelor de gaze și vedeți acolo că avem mai multe contracte semnate și la acest moment rețeaua de gaze pe Buciumului Gării a fost introdusă. Lucrăm pe panselelor sau în perioada următoare se va lucra panselelor, lalelelor și Teiului. De asemenea, ne interesează extinderea rețelei de gaze pe Luncii Primăverii, Răghitiș, Triaș, Fabricii, Plopu. Și iată că aceste contracte sunt semnate, vorbesc de contracte de execuție, au termen de execuție 31 decembrie 2020. Avem de asemenea lucrarea de canalizare. Este un proiect venit din mandatul trecut, la care am lucrat și noi foarte mult, rețeaua de canalizare și stația de epurare. La acest moment, 95% proiectul este finalizat, suntem în faza de probe tehnologice. Un proiect foarte ambițios este extinderea rețelei de gaze în cartierul Lapoș și Sălătruc. Este un proiect care costă aproape 1 milion de euro și suntem la studiu de fezabilitate. În perioada, l-am finanțat noi în perioada, un proiect multianual 2020-2023. Extinderea rețelei de energie electrică în zona Coada Lacului este proiect semnat, se lucrează la proiectarea acum. Ieri am vorbit cu firma care a câștigat proiectarea și execuția. Până la 31 decembrie rețeaua de medie va fi montată. Reabilitarea și modernizarea Centrului Cultural Nemira. Vorbeam de Casa de Cultură de la Dărmănești, care a fost proiectul aprobat în Comisia Tehnică din cadrul Ministerului Dezvoltării, iar anul viitor vor începe lucrările. Asfaltarea străzii Minerilor, această stradă, și vorbesc cei care știu de cartierul Poiștea, este de asemenea aprobat la Compania Națională de Investiții și cred că în cursul anului viitor, anul ăsta, nu cred că mai există timp pentru a demara lucrările de execuție, dar anul viitor vor fi și aceste lucrări demarate. Căminul cultural de la Lapoș, avem proiect depus pe port, pe axa 13. Un nou corp de școală construit la școala numărul 1. Proiectul este la fel pe port, pe axa 13. Chiar zilele acestea ne-au mai cerut niște clarificări. Creșterea eficienței energetice a Liceului Tehnologic este un proiect pe care l-am redepus pe axa 13. Pentru modernizarea Liceului Tehnologic. Spuneam că lucrăm la studiul de fezabilitate pentru moara de apă Hazaparu, acest monument care va fi de referință în Dărmănești. Am depus niște proiecte foarte ambițioase pe ADR și vorbesc aici de dezvoltarea durabilă a mobilității urbane, infrastructură de ciclism și nu numai în oraș Dărmănești, promovarea turistică, centură ocolitoare, trafic greu, creare zonă de agrement prin lucrări specifice pe râul Uz. Sigur că sunt o parte din proiectele pe care noi la acest moment ne avem în derulare, fie în fază de execuție, fie proiectare, fie sunt la diverse foruri pentru, fie pe POR, fie pe buget național,
Cert este că avem un portofoliu de proiecte foarte consistent, care în perioada anilor următori va schimba din temelii orașul Dărmănești. Spuneam că una din țintele noastre este să facem din orașul Dărmănești una dintre cele mai frumoase localități din țară și sigur că, așa cum am prezentat și în acest raport, din 2016 până în 2020 au fost făcute lucruri foarte frumoase, iar în perioada ce urmează, veți vedea că acest trend de schimbare în binea orașului Dărmănești va continua. Mulțumesc foarte mult, a fost o sinteză a sintezei raportului de activitate, dacă aș putea să spun așa, pentru că inițial, când am pus pe hârtie, vorbeam de peste 200 de pagini, nu de povești, ci de realizări care au fost făcute la Dărmănești. Vă mulțumesc, vă doresc o zi bună, mulțumesc colegilor care astăzi au fost prezenți în această sală pentru a putea ține ședința de Consiliu. Mulțumesc celor care au fost pe platforma Zoom și închei aici, nu înainte de a saluta invitații noștri și am avut astăzi doi invitați de onoare, domnul deputat Pavel și domnul senator Viorel Ilie și de asemenea bunul meu prieten, domnul Valentin Vieru de la Măinești. Rog colegii, rog invitații, dacă doresc să ne spună câteva cuvinte. Domnul senator. Vă mulțumesc. Domnule primar, domnule viceprimar, domnule deputat, domnule deputată, domnule primar, stimați consilieri locali și colegilor care sunt pe această platformă și ne urmăresc. Într-adevăr, o expunere foarte lungă, dar cu foarte multe realizări. Mă gândeam că dacă într-un mandat de primar se pot face atâtea, cum va arăta orașul Dărmănești peste 4 ani, peste 8 ani. Va arăta foarte bine și orașul Dărmănești va renaște, practic, după acea cădere economică, după închiderea rafinăriei și a generală activității din această zonă. Iată că modernizarea orașului Dărmănești, transformarea lui într-o destinație turistică, este un pariu câștigat, chiar dacă este doar la început. Mizez pe acest lucru pentru că mi-am gândit cu drag de un proiect asemănător pornit la Băinești cu ani în urmă și care astăzi și-a urmat cursul și se apropie de ceea ce ne-am dorit, de ceea ce ne-am imaginat atunci. Eu vreau să felicit Consiliul Local pentru colaborarea pe care a avut-o cu executivul, pentru că numai împreună se pot face lucruri frumoase și lucruri trainice. Și sunt convins că peste toată această prezentare, cel mai important este că locuitorii orașului Dărmănești, cât și oaspeții orașului Dărmănești, văd aceste schimbări și susțin dezvoltarea orașului în continuare. Felicitări și mult succes în continuare! Mulțumesc, domnule senator. Îl rog pe domnul Valentin Vieru, colegul meu de la voi, Versic, așa, să ne spună pe oameni. Bine v-am găsit, domnilor parlamentari, domnule primar, doamnelor, domnilor, mulțumesc pentru invitație. Așa este, nu puteam lipsi de la prezentarea unui raport al primarului, al domnului de Vizită, așa cum spunea și Tofiță, de multe ori ne întâlnim, ne consultăm și unele din proiecte pe care astăzi am văzut sunt comune, pentru că și la Măinești și la Dărmănești se desfășoară în momentul de față, sunt în execuție, să spun, proiecte de infrastructură, apă, canalizare, pe social, sănătate și, în mod special, și pe acea dezvoltare a stațiunii turistice, de care nu sunteți străini, pentru că suntem asociați. Știți cu toții că 8 localități din această zonă a județului sunt asociate în Asociația Montesa, o asociație care va prinde contur mai mult în mandatul următor. Pot spune asta pentru că și perioada de finanțare 2021-2027
proiecte în portofoliu pentru dezvoltarea acestei zone. Am constituit această asociație împreună primarii acestor 8 localități, nu toți în același partid, ceea ce dovedește că ne dorim dezvoltarea zonei și nu a unui oraș, a unei comune pe o culoare politică, ci dezvoltarea turistică, pentru că nici Moinești, nici Dărmănești, nici Târgovna, nici Slădicu, nu sunt orașe izolate, ci fac parte dintr-o zonă a județului care merită dezvoltată din punct de vedere turistic. Cred că în această perioadă cel mai des cuvânt întâlnit pe buzele tuturor este cuvântul primar. Vă spun din propria experiență, cred că sunteți și dumneavoastră familiarizat, pentru că e o perioadă electorală și toți au așteptări. Vă pot spune de cei care sunt în funcție, precum primarul de la Dărmănești și eu de asemenea, că noi venim cu fapte și s-au văzut în acest raport, în ultimul mandat s-au putut realiza atâtea, în mandate trecute nu cred că au fost atâtea realizări și Dărmănești nu arăta așa în 2016 când domnul primar și dumneavoastră domnilor consilieri ați predat de conducerea acestui oraș. Dacă în 4 ani, așa cum spunea și domnul senator, s-au făcut atâtea, sunt sigur că se vor face și mai mult, având în vedere, experiența acumulată în cei 4 ani, experiența acumulată ca suprateg, experiența acumulată ca viceprimar din 2008 până în 2012. Cred că e momentul să continue la Dărmănești activitatea primarul, Consiliul Local, nou ales, să ducă la deplinire ceea ce ai spus aici, ceea ce mai este de făcut și, așa cum spuneam de fiecare dată, să ne ajunsă la Dărmănești, la Moinești, la Bacău, la țara, la toată lumea, de ajunsuri pe care contracandidații nu au acela de făcut decât să le scoată în evidență pentru a-și acumula un electorat. Vă spun că e din promisiuni. Promisiuni care, dacă ar avea bugetul capitalei, și totul ar putea realiza. Sunt promisiuni care, la care nu vin pur și cu justificarea sau modul cum ar atrage acele fonduri să realizeze acele neajunsuri pe care le are fiecare localitate. Vă spun că atunci când există continuitate, există și performanță. De aceea îl felicit pe domnul primar, îl felicit pe dumneavoastră consilier local, succes la ceea ce urmează și să simt că dărmăneștenii vor alege continuitatea și perfecțiunea. Mulțumesc! Îl rog pe domnul deputat Pahăr să ne spună câteva cuvinte, pentru că de fiecare dată am spus că lucrurile frumoase se pot face doar în nimic. Domnule primar, este și invitați, dați-mi voie să dăm jos masca, mă duc la distanță, pentru că vreau neapărat să citească bucuria pe chipul meu. Chiar dacă vin după o săptămână plină de activități, am ținut neapărat să fiu astăzi aici. Și eu n-am să reiau ceea ce au spus alte vorbitorii mei, pentru că ceea ce au spus de suflet, sunt lucruri pe care le-am văzut cu toții. Am să spun un singur lucru, ca să simplific ceea ce au spus domnilor, omul simțește locul. Omul singur nu reușește niciodată, trebuie să aibă o echipă. Dacă ai har și îți creezi o echipă, ești în stare să faci lucruri, dacă nu, poți să primești bogăția de pe pământ, pentru că nu vei reuși să faci acest lucru. Am să spun, în schimb, altceva. Undeva în această zonă, cred că se vor da jos panourile cât de repede. Au fost, erau 3 persoane pe un panou, ar fi trebuit să fie 4, dar n-ar fi înțeles lumea ce este, pentru că de acest quartet din această zonă, de domnul senator Viorel Ilie, de domnul primar Valentin Vieru și de domnul primar Constantin Toma, mă leagă o prietenie de cel puțin peste 10 ani de zile. E foarte adevărat că în anumite momente ale vieții noastre politice nu am fost la aceeași masă, în același partid, dar am avut aceleași gânduri, ne-am respectat și ne-am ajutat unii pe alții și ne-am sprijinit. Și viața a făcut ca, în mod natural, să fim cu toții într-o bătălie frumoasă. Nu spun, nu e o bătălie cu adversarul politic, este o bătălie cu voieșine, trebuie să ne demonstrăm. Suntem 4 bărbați la maturitatea vârstei biologice, la maturitatea politică și într-un moment în care putem da cred cei mai buni pentru comunitățile pe care le reprezentăm. Și o să se supere Tomiță, așa cum îi spun eu, domnul primar Constantin Toma pe mine, dar v-am ascultat pe dumneavoastră, domnule primar, cu lucruri extraordinar de bune făcute. Dați-mi și mie voie să-mi aduc aminte de lucrurile pe care mi-am dorit să le fac și eu le-am făcut. Și de ce nu? Dați-mi voie să visăm cu ochii minții și să dea bunul Dumnezeu ca peste un interval de timp ceea ce voi spune astăzi aici să se împlinească. Ne-am petrecut anii studenției în Dărmănești.
la sora și bunatul meu din Tărvănești, din satul Poiană, strada Lurului, de Șesfănică. Era un copil care era în anul 2 de facultate la secția Turism Servicii. În anul 2 de facultate am avut de făcut o lucrare pe turism. Și pentru că nici posibilități materiale nu avea, și pentru că nici altă zonă nu cunoștea, am convins colegii din grupa de la Turism Servicii să facem un proiect, să visăm acei tineri studenți, ochii deschiși, ceva. Și am ales următorul titlu. Dezvoltarea orașului Tărvănești și a Văii Buzului în stațiune turistică. Și în acea lucrare, noi am stat cazați la fostul model de pe malul lacului de la Varaș și am visat patru tineri studenți ceea ce credeam noi în acel moment că se va face. Va fi foarte interesant ceea ce vreau să vă spun. Am pus pe hârtie foarte multe lucruri pe care, în acel moment, numai o imaginație extrem de bogată a unui tânăr putea să le creadă că pot să existe. Schi nautic, echitație, revierea Mocăniței pe malul Uzului și a Vărzăuței, o dezvoltare turistică de jur împrejurul lacului, multe alte lucruri pe care, dacă le vom căuta la Arhiva Universității Bacău, le veți găsi. Și cine crede că astăzi Ionel Pală inventează, să caute la Arhiva lucrarea pentru că o vor găsi. Au trecut ani și am ajuns să fiu decident, am ajuns să pot să cred că se pot realiza aceste lucruri. Astăzi venind spre Tărvănești, mi-am sunat pe bunul meu prieten, Marius Baciu, cel care a fost coordonatorul acestei lucrări, și era în concediu și a spus: Marius, suntem oameni la 48 de ani, sunt 27 de ani din momentul în care am visat patru studenți la motel la Tărvănești și astăzi o să am curajul să ne asum în calitatea mea de parlamentar și de candidat la președinția Consiliului Județean Bacău și sper și cred ca viitor președinte al Consiliului Județean Bacău că acest vis poate să prindă realitate. Dar, în programul meu politic, principalul punct, și nu vreau să supăr pe absolut nimeni, am avut discuții și cu domnul primar de la Slavic Moldova și cu domnul primar Gărăr Miron și cu domnul primar Valentin Ghiu, eu cred că în județul Bacău, zona care poate să se dezvolte turistic de la zero, cu un plan de urbanism serios și sănătos, cu tot ceea ce trebuie să cuprindă o stațiune turistică, este Tărvăneștiu și această nestemată pe care o avem noi, Valea Uzului. Valea Uzului dă viață aproape întregului județ Bacău. Apa cu care dumneavoastră, care pleacă de la dumneavoastră din oraș, ajunge în trei sferturi din județul Bacău. Dacă țineți în viață un județ prin alimentarea cu apă de la Tărvănești, cred că puteți, aveți forța, aveți toate atributele să răsară în această zonă un estimat a turismului din județul Bacău și din Moldova. Și eu argumentez. Cum poate Consiliul Județean să viseze că se poate realiza la Tărvănești o stațiune turistică de interes local? Să fim rezervați în primă fază, să vorbim cu pașii mici. Simplu. Printr-un parteneriat. În a duce utilitățile, în a viabiliza această zonă, în așa fel încât ea să poată să fie accesibilă. Eu astăzi vă privesc în cameră. Vorbesc, am noțiunea termenilor, știu foarte bine ce spun. Dar se poate. Vom putea, domnule primar, vom putea, domnilor primari, va trebui, și o spun fără niciun fel de rezervă, să atragem în această salvă de orașe, o spun cu mare bucurie,
cum a spus și Mihai Viteazul, deși e aproape nebunie ce se spune aici, pofta ce am poftit s-a adeverit. Moinești liberal, Comănești liberal, Tărăvănești liberal, Sărim Moldova liberal și poate Dăvălul Dumnezeu să fie și de Bogna oraș liberal. Și atunci, domnilor primari, nu ne mai oprește nimeni, dar nu ne mai iartă nimeni. Dacă va fi și Palăr președinte la Consiliul Județean, tot liberal, nimeni, 100 de ani, nu ne va mai ierta, pentru că oamenii ne-au dat votul și au înțeles că, într-adevăr, trebuie să ne unim, să facem lucruri cu adevărat mari. Domnule primar, ați făcut dumneavoastră aici ce nu au fost în stare să facă alții 25 de ani, dar nu vă sfărați. Ați făcut lucruri mari, pe care ar trebui să le avem Dărbănești. Lucrurile mari înseamnă crearea de locuri de muncă, înseamnă viziune, înseamnă aducerea respectului acestui oraș, acestei zone, pentru că noi trebuie să ne cunoască o țară întreagă. Discutam cu domnul Vilea, pentru că el este și el un visător, unele lucruri le mai realizează, altele cu posibilitățile de obiectare. Putem în fiecare lună să creăm cu un eveniment mare în toate orașele pe care le avem aici, să avem turiști, să umplem zona, să se cazeze, să consume și să trăim demn. Și pentru că n-am avut ocazia să o spun în altă parte și pentru că știu că această doamnă distinsă care filmează în foarte multe localități din județul Bacău și poate un adversar al meu politic o să mă vadă și o să-i spun așa, domnule Sparandai, ați vopsit baza de la intrarea din Dărbănești și ați vopsit gardurile rafinăria cu 8 ani de zile când ați candidat la Parlament și ați păcălit oamenii cu o măsuță în față că veți redeschide baza și rafinăria. Nu era mai sfânt și mai corect să le spuneți oamenilor adevărul pe care noi le spunem astăzi, că rafinăria Dărbănești nu mai poate fi redeschisă. Dar ce spunem noi, da? Haideți să ne unim cu toți. Și cu cei de la PSD, și cu cei de la PMP, cu toate partidele din județul Bacău, cu toți decidenții, cu toți parlamentarii, să facem un efort susținut, indiferent ce guvern ar fi, să dezvoltăm această zonă. Pentru că nu mai putem merge cu pitineaua să vopsim, cu var, să punem o masă în față și să păcărim oamenii pe locuri de muncă. Nu! Alte și alte investiții vor renaște zona. Sunt multe de spus. Spuneați dumneavoastră, domnule primar, de jocul ursului de la Dărbănești. Da, jocul ursului a început probabil aici, nu am nicio dovadă istorică, el este în tot acest areal, dar Palăr în calitatea lui de președinte al Comisiei Parlamentare UNESCO a introdus pe ordinea de zi un proiect care se cheamă Obiceiul Jocului Ursului de pe Valea Trotușului și de pe Valea Ursului. Niciun proiect, domnule primar, dacă nu există unitate și nu există, dacă dorim să fie doar al nostru, niciodată nu va fi pus în aplicare. Eu cred că toți de această vale, și poate reușim să urcăm un pic și pe Valea Trotușului spre Chimeș, unde cu regret spun, cei din Harghita au făcut o pârtie de schimb și au pus câteva căsuțe și au atras foarte mulți clienți și mulți vizitatori. Iar noi, un județ mare, puternic, în Moldova și în România, n-am găsit încă simbolul unității să ne dezvoltăm cum trebuie. Opriți-mă, că dacă nu mă opriți, mă pute dimineața, lucrurile acestea le voi mai spune și în campanie, probabil în momentul în care voi lansa programul electoral, vă spune, și pentru că văd pe domnul colonel în sală. Și pentru că îl văd postând pe Facebook foarte multe năzbutii frumoase de ale domniei sale la această vârstă, nu venerabilă, ci frumoasă, de la vânătorile pe care le organizează domnia sa cu prietenii dânsi și dânsului de vânătoare. Domnul colonel este loc foarte mult și pentru dumneavoastră. Și vă spun și de ce. Turismul cinegetic de la Ceaușescu în coace a fost făcut doar așa, sporadic. Este loc pentru dezvoltarea turismului cinegetic în toată această zonă. Puteți fi un foarte frumos întrumător la care să puși puteți, chiar puteți cânta mușca și coreaua dată ce vânători erați odată. Vă iubesc pe toți, vă plăcesc și cu o drag. Mulțumesc, mulțumesc colegilor care au punctat, eu știu,
Cert este că în echipă, așa cum spuneați dumneavoastră, cu sprijinul Consiliului Local și nu numai, cu sprijinul Consiliului Județean și nu numai, cu siguranță vom reuși să ne atingem obiectivele. Aș vrea să mulțumesc încă o dată colegilor din Consiliul Local pentru faptul că au sprijinit proiectele pe care noi le-am propus de cursul celor 4 ani de zile. Prin votul lor am reușit să implementăm aceste proiecte. Mulțumesc parlamentarilor care ne-au sprijinit în perioada mandatului și în mod special vreau să mulțumesc dărmăneștenilor care au avut răbdare și au înțeles că pentru, cel puțin pentru mine și echipa mea, cuvântul dar este cuvânt respectat. O parte din acele promisiuni făcute în 2016 s-au adeverit prin lucruri efectiv realizate, o parte sunt în implementare acum și sigur că o parte sunt proiecte. Împreună am reușit să schimbăm fața orașului, împreună cred că putem în anii ce vin să ducem acele solicitări ale cetățenilor la stadiul de fapte. Mulțumesc, te rugăm lui Dumnezeu să ne dea sănătate și înțelepciune și cu siguranță în anii ce vin o duce la îndeplinirea cele deziderate. Când vorbesc de Valea Muzului, stațiune turistică de interes local, mă bucur foarte mult că aici, dumneavoastră, în calitate de candidat la președinția Consiliului Județean, sprijiniți ideea să vă ajute Dumnezeu, să ne ajute, să putem să ducem aceste obiective la bun sfârșit. Mulțumesc, o zi bună tuturor!